Vă salutăm cu mare drag! Eu sunt Abi, Tami și Maia și vă spunem bine ați venit la o nouă poveste culinară în bucătăria noastră. Vedeți ceva schimbat la noi? Da, avem shorts. shorts! Ne place foarte mult și mulțumim bunei noastre prietene Adelina pentru aceste minunate shortsuri. Dacă mă urmăriți pe Instagram și apropo găsiți în descriere link către Instagramul meu, ați văzut deja ce rețete am încercat în ultima vreme. Vom pregăti astăzi un desert pe care copiii nu îl ratează aproape niciodată când mergem să mâncăm la un restaurant. Însă, Cosmin nu are cum să-l mănânce, pentru că nu am întâlnit încă un restaurant care să-l pregătească fără gluten. Așa că am încercat această rețetă acasă până când a ieșit ceva care m-a încântat. Pot să vă spun că îmi place mult mai mult decât rețeta clasică cu făină de grâu și, bineînțeles, aceia sunt prăjiți în mult ulei. Să știți că nu-mi plac prăjelile și le ocolesc cât pot de mult. După cum ați observat deja din titlu, este vorba despre Papanaș, fără gluten, copți la cuptor. Sunt mortali și abia așteptăm să vă arătăm cum îi pregătim noi. Vă garantăm reușita unui desert de neuitat. Să pornim la treabă, pentru că fetelor deja le miroase a papanași. Pentru această rețetă folosim 190 g făină fără gluten, o linguriță praf de copt, 400 g brânză de vaci proaspătă, 50 de g unt la temperatura camerei, 2 ouă, 2 plicuri zahăr vanilat și un praf de sare. Iar pentru servit am folosit dulceață de vișine, smântână acrișoară și zahăr pudră. Astăzi o să le învăț pe fetițele mele Tamara și nepoțica mea Maia cum să pregătească papanași, când vor fi ele un pic mai măricele. Că treaba merge foarte simplu. Da? le amestecăm pe toate. Treaba este foarte simplă. Da, exact, le amestecăm pe toate, însă un pic pe rând, așa, da? Adăugăm brânzica dulce în bol, ouăle, zahărul vanilat, untul, mixăm și după ce mixăm, o linguriță de praf de copt și făina, mai mixăm și gata. Da? Ok. Hai, pe rând. Eu vreau să sparg ouăle. Pe rând. Ok. Așa. Adaug ouăle. Adaugi ouăle. Eu amestec. Zahărul vanilat Untul și untul moale. la temperatura camerei. Da, exact așa este. Este un unt cu 82% grăsime. Și acum? Hai, spune tu! Acum le vom mixa. Ok, hai, vă dau vouă și mixați voi, da? Eu țin vor. După vreau și eu. Da. Ok. Da. Acum adăugăm praful de copt, Cât o linguriță. Așa, trebuie să fie o linguriță plină. Și punem lingurița care am dat-o și pe jos. Ok, și acum adăugăm făina. Toată. Cu bol. Cu tot cu bol. Înainte să amestecăm, este vorba despre această făină fără gluten. Mix B. Mix B de la Char. Eu o folosesc cu succes în foarte multe rețete fără gluten. Ok, hai. Și acum mixăm. Ține de bol. Hai că eu țin de bol. Aoleu! Tu să ții de mixer. Am pus deoparte puțină făină pentru presărat și pentru modelat. Da? Punem pe blat, adică eu o pun pe blat. Puțin așa, punem pe blat. Iar acum, ca să le facem noi egale, folosim o lingură pentru înghețată. Hai să vă arăt, fetițele. Da? Luăm, uite așa, din compoziție câte o lingură și o punem aici pe blat. Vreau Da? și eu. Iar apoi noi modelăm. Stați așa puțin să mă mai ajut cu făină. Pot să mai fac? Hai, fă! Opa! Haide! Nu voiam! Vreau și să iau.
așa cum e. Și o ștergi așa de marginea castronului. Foarte bine. Perfect, Tamara, foarte frumos să le faci. Plină, plină din ea. Așa. Ce bine că eu am scăpat de partea care nu-mi plăcea. Mie îmi place foarte mult asta. Și acum eu îi pun în tavă și voi faceți curățenie. Ce? Eu îi pun în tavă și voi faceți curățenie. Doi fac curățenie. Eu uite ce ghesuiale la curățenie. Mamă, ce curat fac fetele! Ei, da, trebuia și tu. Hai, și acum îi aranjăm frumos, pentru că ei se mai lasă la copt. Bine? Și acum la cuptor, la 180 de grade Celsius, la programul cu ventilație, pentru aproximativ 20 de minute. Gustăm? Așa, așa fierbinți, vreți? Da. Aveți grijă că arde. Dar vreau să-mi iau pe piticanie. Aveți grijă că arde. Arde Haideți să vă arăt ceva. Eu le-au pe asta. Haideți să vă arăt, să vedeți Eu cât de vreau pe pufoși sunt. ăsta și pe ăsta. Eu le-am pe asta. Hai, spuneți-mi Faceți o licitație? spuneți-mi ce vreți și vă pun. Uitați ce bine arată! Mamă, ce pufoși sunt. Coaja e un pic mai tare. Dar vă garantez că e bun. Cum sunt? Deci sunt Sunt? extra mega super buni. Arde. Mama, cum e? Încălzit la foc. Încălzești la foc. Mamă, ce bine arată în interior. Ce pufoși sunt! Ia spuneți, cum au fost? Papanașii au fost delicioși. Sunt mai buni decât par. Da. Pe mine mă încântă cât de pufoși rămân. Chiar îmi plac aceștia fără gluten. Extraordinar de mult. Faptul că sunt la cuptor și nu sunt prăjiți te face să-i mănânci cu drag. Adică să nu-ți dea un nod în gât. Fetelor, a fost greu? Nu deloc. Așa cum au spus și fetele, ați văzut că nu sunt deloc greu de făcut, iar savarea lor te face să salivezi doar când te gândești la ei. Dacă v-a plăcut și această rețetă, cel mai bun mod de a susține acest canal este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul pentru notificare. Pe noi ne ajută foarte mult și, bineînțeles, nu uitați de Like! Distribuiți pe Facebook acest video prietenilor voștri care credeți că le-ar plăcea această rețetă. Iar până data viitoare, nu uitați! Mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. Vă pupăm și la revedere! Stai că nu este cam A căzut coajă! Aveți răbdare, aveți răbdare. Aveți răbdare, aveți răbdare. Aici. Nu e bun! Nu e bun! Ia, vreau să să gustăm. Nu e bun! Niciodată să nu gustați praf de copt. E cel mai scârbos lucru. Sunt Dar buni! vreau să văd dacă miroase a papanaș. Ah, da! A ce miroase? A papanaș! Eu nu am loc de moațele astea două astăzi. Bă, umple Tu ce ai mai pus fain. acolo? Hai. Nu! Ia uite și tu la ele! Uite, așa se face. Nu! L-am făcut eu. Stați aici așa. Mai ușor. Arde. Este să apăsați butonul de notificare și clopoțelul de abonare. E exact cum este.
La revedere! Vă pupăm, la revedere!